Astăzi vreau să vă citesc Vreau să fiu pompier de Quentin Greban. Oscar, micul ursuleț, era convins de un singur lucru. Când va crește mare, se va face pompier. El avea deja o mașină de jucărie și un costum roșu. De dimineața până seara căuta pompieri pe care să îi ajute, dar aceștia nu îl căutau niciodată pe el. Așa că într-o zi nu a mai rezistat. Oscar s-a urcat în mașina sa de jucărie. Astăzi o să plec și o să fiu pompier adevărat. Pe strada Mierlei a auzit voci de copii și a simțit un miros ciudat. Apoi a văzut fum. Repede, trebuie să fac ceva, a spus Oscar. Stinge flăcările, asta ar face un pompier adevărat. Oscar a luat furtunul și a început să-i stropească pe toți cu apă. Așa, problema e rezolvată, a spus el felicitându-se. Apoi s-a urcat înapoi în mașină în căutarea unei noi misiuni de salvare. În scurt timp a apărut o nouă provocare pentru pompierul cel priceput. Sus, într-un copac, era o pisicuță care nu mai putea coborî. Nu e timp să mai iau scara, trebuie să salvez pisicuța. Și fără să mai stea pe gânduri, s-a pus pe treabă și a eliberat micuța felină. Aceasta chiar e o treabă bine făcută, a spus el mulțumit. Toate acestea realizări l-au făcut pe Oscar fericit. Curând cânta în timp ce își conducea mașina. La, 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 o încântare, Oscar pompierul în mașina de salvare. În misiunea de salvare, dar el merge cu viteză așa de mare încât nu a văzut mașina cu înghețată. Of, bum, bang, balabim, balabum. Uf, ar fi timpul să merg acasă, se gândi ursulețul. Dar bineînțeles că mai întâi l-a ajutat pe omul care vindea înghețată să curețe resturile de pe stradă.